Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Curge nasul, că na, e frig pe afară. Astăzi e 1 decembrie, ziua românilor, scuze. Moment prin care o să vă spun la mulți ani tuturor românilor, și din țară și din afara țării. Am filmat deja un videoclip special pentru chestia asta. Am filmat încă unul. E bine, acesta este al treilea și dacă tot m-am pornit pe filmat, pentru că eu nu o să mai pățesc, o să am practică și școală, filmez și acum cât pot. E frig afară, mi-am uitat mănuși la casă, nu am nici casca pe mine, am o căciulă cu un moț, ține de cald, ceea ce este destul de bine. Nu am nici ochelarii, pentru că pur și simplu ochelarii nu m-ar fi ajutat pe gerul ăsta și casca la fel. Poate doar la căsături, dar da. Cine mai folosește cască pe un așa frig? Hai să dacă pot să urc pe aici. Să fie ghețuș. Nu pot. Nu știu dacă s-a observat pe filmare, dar s-a ridicat ghidonul. Gen, eu am avut forță, dar nu am avut destulă cât să mă duc și mai în față. Hai să merg un pic și prin zăpadă. Îmi place foarte mult la cauciucurile astea, că sunt foarte groase. Trebuie să am grijă cu copaci, că nu prea îi văd. Cu crengile. Nu știu dacă se vede bine pe filmare sau nu, dar de auzit se aude. Îmi place mult bicicleta asta. Trebuie să am grijă aici. Bun, am trecut. Aici la fel o chestie care mă enervează, era o fântână. Wow! Să am grijă pe aici. Așa cum am mai spus, era o fântână destul de frumoasă. Să nu cad. Asta e că și pe mine mă mănâncă pantalonii, că merg pe zăpada asta. Dar na, ce să fac? Hai să vezi. Mamă, cât de mare e asta. Să merg ușor. Hai că am reușit. Nu știu, o să mergi cu bicicleta pe un deal, mă rog, pe o pantă, scuze, și gen să fie și zăpadă și gheață. Oricât de bune ar fi frânele tale, aici nu vorbim despre frână, ci despre contactul cauciucului cu gheața. Și credeți-mă că atunci când pui frână pe gheață, nu pui frână, adică nu se simte frâna. Sper că se înțelege ceva pe filmare. Dacă nu, o să mai filmez și mâine, dacă am timp. Hai să merg și pe aici. Cred că se înțelege ceva. Aș fi pus camera aici, dar na, nu. Sau hai că o scot. E greu cu dreapta să ții camera
cu stânga ghidonul și frâna eventual. E greu. Și să gândești, și să vorbești, și să fii atent la drum. Nu e ușor. Oa. O să pun acum camera în suport pentru că urmează un deal și trebuie să fiu atent cum îl urc. După iar o să scot camera. Pentru că s-au făcut și vreo 6 minute. Hai mai. Așa, băiatule. Așa, mai înaintăm și noi, băi. O să mă duc direct pe stradă, pe șosea. Mai grijă să mai scrie gheață. Și mai vin mașini. Wow. Acum cred că se observă cât de cât. Trebuie să-mi pun și eu. Mă rog, credeam că am activat lumina de pe spate. Hai mă, treci. Merg un pic pe aici la Academie, la statuie. Sper că se vede. Oh, Doamne. Hai că am reușit. E super frig afară și îmi îngheață efectiv și creierul și gura. Iar de mâini, ce să mai zic, că nu le mai simt. Dar asta este altă poveste. Uite așa. Se vede frumos. Sper că se vede. Nu știu dacă se observă aici. În partea asta e numai gheață. Și aș fi coborât scările, dar fiind gheață pe scări, n-am efectiv frână. Ca să nu mai zic, în partea aia e gheață, pe scări iar gheață, jos iar gheață. Adică pur și simplu n-am cum să pun frână. Și dacă cobor scările, mă duc sigur la o căzătură. Și n-am chef să cad acum, mai ales că nu sunt nici în vacanță, ca să mă pot recupera. Apropo de căzut, nasoală căsătura aia din vară, de la țară, pentru că am stat ceva timp cu dureri la genunchi și cu ceva dureri la încheietură de la mâna stângă. Adică n-a apărut o căsătură ușoară, dar credeți-mă că n-a fost. Ce viteză au ăștia. O altă chestie periculoasă. Cine stă aici în zonă, jos pe panta aici, unde o să vă arăt eu. Hai mă, treci. De-abia te miști. Aici urmează o trecere și pentru cei care au viteză și, mă rog, când mai plouă sau când mai e zăpadă pe afară, dacă trece ceva pe trecere, riscul ca să alunești cu mașina sau să faci un accident e destul de ridicat. Pentru că na, pantă plus gheață, zăpadă, ploaie, sau hai să zicem că e și uscat, plus mașină în viteză, nu dă un rezultat foarte, foarte bun. Am văzut la televizor despre chestia cu Catedrala Neamului
Catedrala Mântuirii Neamului. Părerea mea, nu știu. E ok catedrala, n-am fost să văd cum arată. Păcat că a fost aglomerat și păcat că stau și eu la roșu, evident. Că doar sunt... mulțumesc mult. La acord prioritate, evident. Părerea mea, nu știu. Nu sunt în măsură să judec. Lumea a crezut că acei popi, sau mă rog, cine a venit pe acolo, a venit cu mașină de lux, dar de fapt cică era o mașină oferite de SPP sau, mă rog, popii, fie că vreau, fie că nu vreau, trebuiau să vină cu acele mașini. Ca așa li s-a dictat. Nu că ar venit ei, nu că ar fi venit ei și acele mașini erau negre și, mă rog, au fost luate pozele, s-au modificat și pe făcute aurii, ca și cum ar fi fost mașini placate cu aur. Nu știu, credeți-mă că dacă erau mașini placate cu aur, dacă mi în România nu mai erau. Sau pur și simplu mai erau acolo, dar nu mai aveau, știu eu, capotă. Nu mai erau, ce să mai. Na, cam așa e România. Văd că s-a făcut și videoclipul ăsta destul de măricel. Mulțumesc mult că vă uitați la mine. Sunteți cei mai tari. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Și scrieți-mi și un comentariu. Până data viitoare, vă pup, chiar dacă sună ciudat, și salutare!